Credincioșii parohiei Sfântul Mare Mucenic Dimitrie din Slobozia, județul Ialomița, au fost binecuvântați astăzi de preasfințitul părinte Vincențiu, episcopul Sloboziei și Călărașilor. Ierarhul a săvârșit Sfânta Liturghie cu prilejul hramului. În ziua hramului, credincioșii parohiei Sfântul Mare Mucenic Dimitrie din Slobozia au participat la Sfânta Liturghie Arhierească și s-au închinat la un fragment din moaștele Sfântului Ierarh Nectarie de la Eghina, adus de la Biserica Sfinții Împărați Constantin și Elena din Urziceni. Slujba a fost oficiată de preasfințitul părinte Vincențiu, episcopul Sloboziei și Călărașilor. În cuvântul de învățătură, ierarhul a vorbit despre minunile Sfântului Dimitrie. De locuitorii Tesalonicului era un tânăr firav, numit Nestor, care era creștin și care cu foarte multă obidă, cu foarte multă supărare privea cum sunt batjocoriți creștinii de acest uriaș vandal. S-a rugat la Dumnezeu și s-a dus în închisoarea unde era Dimitrie, fostul guvernator, și a cerut să-l binecuvinteze ca să poată lupta împotriva vandalului. Dimitrie, văzând credința lui, l-a binecuvântat și a spus: pe Lie îl vei învinge, iar pe Hristos îl vei mărturisi cu viața ta. Lie s-a repezit spre Nestor, dar Nestor, cu o piatră, l-a lovit în frunte și l-a ucis pe Lie. Iată puterea lui Dumnezeu, care pe cele neputincioase le vindecă și dă putere celor în lipsă. În cadrul Sfintei Liturghii, preasfințitul părinte Vincențiu a hirotonit un diacon pe seama Catedralei Episcopale Înălțarea Domnului din Slobozia. La final, a fost săvârșită slujba parastasului pentru ctitorii lăcașului de cult.